Salut, eu sunt Miremi și mă bucur tare mult să fiu încă o dată alături de voi. Am tot văzut pe YouTube, la alți vloggeri și la alți creatori de conținut, videouri cu colecția mea de machiaje. Colecția mea de rujuri, colecția mea de farduri, în concluzie, colecția mea de make-up, colecția mea de machiaje. Și, sincer, în timp ce mă uit la videouri de genul, vreau și eu să realizez un astfel de video cu colecția mea de machiaje. Dar apoi mă duc la măsuța mea de machiaje, măsuța mea unde mă machiez acolo și văd 2-3 chestii, ca un om normal. Și zic, băi, eu nu am o colecție de machiaje. Așa că mereu am renunțat la ideea de a face un astfel de video. Însă, în timp ce am realizat videoul cu haul de la haine second hand, de la SH, am spus chestia asta. Primul instinct pentru mine este să mă duc la fuste. Probabil într-o zi o să vă arăt colecția mea de fuste. Am poate 50 de fustițe, never mind. Și deși probabil nu s-a văzut pe fața mea, dar în momentul acela a fost ceva de genul ding! Mi s-a prins un beculeț și mi-am dat seama, stai Miremi, tu ai o colecție. Nu e tocmai o colecție de make-up, dar e o colecție de fuste. Așa că astăzi sunt aici ca să vă prezint colecția mea de fuste și credeți-mă, înregistrez de 2 zile în continuu. Și când zic în continuu, de dimineața când mă trezesc până seara pe la 4-5. Și m-am săturat de scos haine din dulap, de împăturat, de călcat unele, dar ce contează? Astăzi avem un video în care am vrut să zic numărul fustelor pe care le am, dar tocmai am realizat că în timp ce le probam nu le-am numărat, așa că cred că o să le numărăm împreună, deși probabil voi știți deja numărul final, pentru că o să apară cel mai probabil în titlu. Cum spuneam, mă gândeam la un moment dat să vorbesc despre fiecare despre fiecare fustiță în parte, cam câteva chestii pe acolo, 2-3 cuvinte, de unde o am sau nu știu, ce mi-amintesc sau ce-mi place la ea. Însă am realizat că sunt prea multe și dacă aș mai și vorbi, videoul ăsta ar deveni etern. Și nu vă promit că nu o să fie lung așa cum e, fără să vorbesc, dar dacă aș mai și vorbi, totuși, în caz de orice, ia-ți un ceai, o cafea, lapte cu cacao, ce vrei, ceva de ronțăit și, nu știu, haideți să vedem colecția mea de fuste. You like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels. I bet you never even try to be real. Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels. I bet you never even try to be real. Okay, I bet you never even try to be. Okay, I bet you never even try to be. Okay, I bet you never even try to be.
Și acesta a fost videoul pentru azi, sper din suflet că v-a plăcut și sunt tare curioasă care dintre rochițele pe care, fustițele pe care vi le-am arătat, care dintre toate este preferata ta. Așa că aștept să-mi las în comentariu cu numărul rochiței sau fustiței respective. Toți zic rochițe, dar de fapt sunt fuste, never mind, mă înțelegeți voi. Bun, people, nu uitați că mă găsiți pe paginile mele de socializare, pe Instagram, pe Placa, pe Facebook și nu în ultimul rând pe Twitch, unde facem live-uri în fiecare seară. În fiecare seară putem sta de vorbă și putem să ne distrăm, putem să povestim și puteți să mă vedeți cum joc și cum uneori pierd și mă frustrez că pierd la anumite jocuri, cum ar fi League of Legends. Dar trecând peste asta, vă aștept în fiecare seară de la ora 10 pe live pe Twitch. Linkul îl aveți aici, pe ecran, și cu siguranță și jos în căsuța de descriere. Ok, people, asta a fost tot pentru azi și un mare pont. Videoul de vineri o să fie OMG. Poate n-ați mai văzut niciodată așa ceva, așa că ne vedem vineri. Bye! Bloopers. Preferata ta. Nu, dacă vorbesc așa, poate mă înțelegeți mai bine. Ce număr? Că cum le-am numerat? Nu. TH, adică din haine second. Ok, people, asta a fost. Asta. Ok. Fustele. Nu, încă o dată. Eu sunt Miremi și mă tare bucur. Mă tare bucur. Sună foarte dubios așa am spus acolo. Colecția mea de punct. Nu-i bine. În timp ce mă uit la videourile în care am realizat haul cu haine de la H&M. Ce H&M? De la SH, Miremi. Ok, people, asta a fost... Să mă bucur tare mult. Nu. Uite-te la web. Uite-te acolo. Vezi cum e culoarea? Cine nu-i gata, îl iau cu lopata.